thank you very, very much. Mulțumim foarte frumos. And I can't tell you what a pleasure and an honor it is to be here, and especially to be here in honor of the teaching of my mother. Nu pot exprima destul onoarea și bucuria de a fi aici în mijlocul dumneavoastră să o reprezint pe mama mea, Dorothy Kitchen. And when I spoke with Mitch, we said maybe I should say just a few words about what she has meant to me and what I think and realize has resulted from her teaching. Vreau să-și exprime ce a însemnat pentru el și pentru multe alte generații de violoniști Dorothy Kitchen, ca fiu al doamnei Dorothy Kitchen. And I know this may sound strange, but the only thing I could think of that could really say it was something that the sculptor Rodin said about his own art. Este foarte greu de definit ce a însemnat Dorothy Kitchen, dar o poate asemăna cu sculpturile lui Rodin. Because you can look on the internet, you can look in a book, anywhere you look, and you see a picture, or certainly the real thing, of a sculpture of Rodin. And what you will see is something that's absolutely accurate, but something which absolutely glows and explodes with life. Când te uiți la sculpturile lui Rodin, sunt vii, sunt adevărate, sunt palpabile și explodează în culoare și culori glorioase. And Rodin said that when you do the details of nature, what you are really uncovering is the force and the magic and the beauty and the love of nature. Este natura pe care se regăsește în culorile și în formele sculpturilor lui Rodin. My mother has a school, and everyone, including me, has been lucky to be a student at this school. Doamna Dorothy Kitchen are o școală și aș adăuga la ce spune Nick, are o școală de 50 de ani. Ea a fondat-o și a condus-o timp de 50 de ani și este greu de exprimat ce a însemnat pentru Nick ca fiu și pentru noi toți, restul generațiilor care am crescut acolo sub Dorothy Kitchen. But the school is really, I want to share with you some personal things very quickly that were another part of her teaching, along with the school. Vreau să împărtășesc ceva personal ce a însemnat în afară de învățătura rutină normală de muzică, niște note personale din partea lui. My mother's a wonderful violinist. She's a wonderful pianist. She's a deep, deep student of literature. And she's a drawer and painter. Dorothy Kitchen excelează la vioară, la pian și în multe alte domenii. Eu aș adăuga la ce spune Nick, este un pedagog de excepție. Este conectată la valori universale ale muzicii. My mother first taught me in a junior choir to sing. And then she taught me to draw. Mama lui întâi l-a învățat să cânte și apoi l-a învățat să deseneze. And yes, she taught me to play the violin. Și până la urmă l-a învățat și vioara. But I think when we realize the important teachers for us, it is usually that there is the sculpture like Rodin that is accurate, that is faithful and serious. Asta o pot traduce foarte bine, este minuțiozitatea a profesiei de a învăța muzica, ca exact cum este arta lui Rodin, foarte minuțioasă, foarte precisă. But it is really the miracle of the depth and the love that is behind things
which a great teacher shares with those that they work with. Este adâncimea și dragostea pe care un profesor le împărtășește cu studenții lui care sunt, de fapt, la baza pedagogiei lui Dorothy Kitchen. And I feel lucky that she has shared it richly with me, and I know with so many other people. And there is nothing that could make me happier than all of us celebrating together the way we teach each other and pointing to the way extraordinary educators have touched others. Nick este fericit că am împărtășit, Dorothy, am împărtășit toate valorile acestea cu el și cu, eu aș spune, cu multe alte generații. În Durham, aș adăuga la ce spune, I'm just adding a little bit of my own. Aș adăuga că în Durham ea este un fel de icoană. Nu vreau să exagerez, dar asta nu e o exagerare, este baza culturii de muzică clasică pentru tineret. Când te referi la o personalitate importantă în muzica clasică, nu numai în Carolina de Nord, dar în America. În America, oriunde te duci, spui Dorothy Kitchen, zice, Dorothy Kitchen. Toată lumea știe de Dorothy Kitchen. And it will be an honor to continue the recital now and share the music together, and I know she will watch a videotape and we will have a chance to celebrate all together, and it is an honor to be here. Thank you. Can I say something? Of course, please. Câțiva prieteni de aici m-au întrebat care este legătura între Dorothy Kitchen și Erich Bergel. Erich Bergel fiind din Cisnădie, Dorothy Kitchen peste ocean, peste Baltă, în partea mea mare, în America. Mă folosesc de metafora lui Remus. Este un arc peste timp de la Erich Bergel la Dorothy Kitchen care leagă valorile universale. Este nu numai că te învață, Dorothy Kitchen a Erich Bergel, tatăl lui Erich Bergel și Erich Bergel, a învățat generația mea vioară. Dorothy Kitchen a învățat generația copiilor noștri vioară, dar asta este cel mai puțin lucru. Și Erich Bergel, familia Bergel, Erich, bătrânul Erich Bergel, tânărul Erich Bergel și Dorothy Kitchen și Nick au crescut oameni de seamă, oameni integri în primul rând și în al doilea rând muzicieni de seamă. Thank you.